Ea este cea care dă viață pe pământ. Este simplă și minunată. Nu are culoare, gust și nici miros. Dar fără ea nu putem trăi nicio zi. Apa. Cunoaștem atât de multe despre ea și totodată nu cunoaștem nimic. De 13 ani deja, apa este principala valoare și mândrie a companiei Gelibert. În toată această perioadă, compania a evoluat de la o firmă cu o echipă de 5 angajați la o întreprindere mare, care asigură cu locuri de muncă aproape 200 de persoane. Acum puteți vedea inima întreprinderii. Вокруг скважины оборудована санитарная зона, и доступ к скважине посторонним лицам строго запрещен. Aceasta este fântâna arteziană. De aici, apa își începe calea către dumneavoastră. Tot aici se efectuează pașii necesari ca să vă punem la dispoziție apa sănătoasă și ideal purificată. Adâncimea fântânii arteziene este de 116 metri. Fântânile arteziene de acest gen nu sunt influențate de schimbările compoziției apei și se diferențiază prin stabilitate înaltă. Fântâna este amplasată într-o zonă ecologic curată din orașul Sângerei, la nordul Moldovei. În principiu, această apă izvorăște dintr-un lac subteran, la o adâncime semnificativă sub pământ, în straturile acvifere. Apa arteziană nu conține legături chimice periculoase, cum ar fi nitrații, nitriții sau radionucleele. Din aceste considerente, spre deosebire de apa de izvor, apa arteziană este mult mai binevenită pentru consumator. Dar pentru ca apa să devină perfect adecvată pentru consum, nu este suficient doar să fie extrasă de la adâncimea de 120 de metri. Aceasta trebuie să fie tratată. Aici, în sala de tratare, apa trece prin 9 etape de curățare. Cu toate acestea, păstrăm compoziția minerală naturală a apei noastre, eliminând din ea doar ce este în surplus și sărurile inutile pentru organism. A fost implementată o tehnologie nouă în Republica noastră, care nu are analog la moment în țară, tratarea apei cu raze ultraviolete și cu razele ultrasonore. Iată, toată tehnologia aceasta modernă, care a fost implementată deja de 3 ani la întreprindere, ne permite ca să obținem o apă destul de pură, atât după parametri microbiologici, cât și după parametri chimici. Drept rezultat, obținem o apă plăcută la gust și perfect echilibrată din punct de vedere al conținutului de microelemente și săruri. Scopul companiei nu este de a produce cât mai multă apă. Obiectivul principal nu este cantitatea, ci calitatea acesteia. Există un mit care spune că apa trebuie să meargă din punctul sursă direct în sticlă. De fapt, este o confuzie. Dacă este să comparăm ecologia secolului 21 și, de exemplu, cea a secolului 19, atunci vom realiza cât de mult a fost poluat pământul, aerul și apa. Prin urmare, apa trebuie supusă unei tratări minuțioase. Compania Gelibert a abordat destul de detaliat și scrupulos problema tratării apei, instalând în acest scop cel mai modern și unic echipament. Cartea de vizită a companiei Gelibert o constituie incomparabila apă Aqua Unica iodată. Consumul de apă potabilă iodată Aqua Unica crește zilnic, datorită faptului că mai multe persoane realizează importanța consumului de apă iodată pentru organism și pentru un mod sănătos de viață. Aqua Unica iodată, lider pe piața de apă potabilă cu conținut de iod, cota parte a acesteia fiind de 95%. Aqua Unica iodată a fost premiată cu medalii de aur la expozițiile din Geneva, Bruxelles, Varșovia, Seul, Chișinău și cu medalie de argint pentru inovație și calitate la expoziția din Beijing. Una dintre problemele care este în Republica Moldova este carența de iod. Pentru a rezolva această problemă, sau să spunem cât de cât a ne implementa, a încerca de rezolva problema aceasta, cu câțiva ani în urmă s-a făcut un studiu la întreprinderea noastră împreună cu Ministerul Sănătății, supravegherea medicilor,
la care s-a văzut influența apei iodate asupra organismului copilului. Acest studiu a durat în jur de 2 ani, la Consiliul, după ce s-a făcut raportul la Consiliul Științific a Ministerului Sănătății, s-a ajuns la concluzia că apa iodată Aqua-Unica, care a fost pentru prima dată elaborată în Republică, poate servi ca un produs pentru combaterea maladiilor iododeficitare. Aqua-Unica. E minunat să fii sănătos!